Dacă vrei să fii la tine acasă, într-o continuă vacanță, hai să-ți prezentăm această proprietate cu un teren de aproape 1500 de metri pătrați, o casă în total de 450 de metri pătrați construiți. Terase generoase. Piscină, tot ce ai nevoie pentru a te simți ca și într-o vacanță. Urmărește această proprietate și hai la o vizionare!